Bine ați venit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să vă am alături la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună de vară, prima lună de vară care este iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și desigur, dragii mei dragi, trebuie să vă mulțumesc din suflet pentru tot sprijinul și suportul vostru oferit prin intermediul comentariilor, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal vă spun bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în afară de acest lucru nu veți pierde nici o lectură pe care eu o public aici pe canal. Cum de alminteri puteți face uz de aceste instrumente puse la dispoziție de către YouTube, like, hype, super like, comentarii, în așa fel încât voi să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici pe canal Flor de Lotă. Și acum, dragilor, haideți pe scurt, un pic așa, fără date tehnice, cum va fi această lună iunie per general și până voi insista foarte mult pe partea asta a zodiei voastre. Să știți că luna iunie nu va fi o lună foarte liniștită. Lucrurile se vor mișca foarte intens și în mai multe direcții, cel puțin în prima perioadă a lunii, cea de-a tot în prima perioada lui iunie putem obține informații noi, discuții noi, schimbări de direcție noi. Va fi așa o vânzoleală, ca și cum întreaga lume parcă vrea în sfârșit să înțeleagă de fapt către ce direcție se îndreaptă, unde, care este drumul ăla pe care trebuie să mergem. Asta la nivel global. Deja în mijlocul lunii devine un pic mai personal, mai ales și voi, începeți să aveți emoții mai mari, nevoia de siguranță mai mare, nevoia de a avea o relație mai stabilă și pot apărea situații care să vă facă ne facă de fapt pe toți să ne întrebăm de fapt ce ne trebuie cu adevărat, de ce anume avem nevoie. Finalul lui iunie lucrurile încep să se mai adună și situațiile devin mai serioase, da? Apar decizii, apar concluzii, apar momente în care nu se mai poate amâna nimic. În ceea ce vă privește pe voi, să știți că luna iunie pentru voi, odată cu intrarea în zodia voastră pe 21 iunie, când începem și solstițiul de vară, dragilor dragi, luna este una mai sensibilă și mai interioară. Începeți cumva să vă retrageți puțin din agitație, să vă concentrați mai mult pe voi, pe emoțiile voastre și pe ce aveți voi cu adevărat nevoie, în așa fel încât să vă simțiți în siguranță. La muncă lucrurile merg mai mult în ritm de ajustare decât de acțiune rapidă, așa că puteți simți nevoia să vă reorganizați poate programul sau să vă ocupați de lucruri de lucruri pe care le-ați cam tot amânat, lucruri restante. Ce este important pe partea asta a muncii? Să nu le forțați, să nu lucrați într-un ritm, voi să lucrați în ritmul vostru, da? Într-un ritm care să vă facă vouă cât de cât bine. Partea banilor este o perioadă în care voi căutați stabilitate, siguranță și pot apărea tot felul de preocupări legate de viitorul vostru, de modul în care voi vă gestionați resursele, bănuții. Nu este o lună pentru riscuri mari, ci mai degrabă pentru un îndemn, ca să spunem așa, astrologic, de a fi prudenți și echilibrați. În ceea ce privește relațiile voastre amoroase, cei care vă aflați într-un cuplu, emoțiile sunt mai intense decât de obicei și pot apărea discuții legate poate de nevoile voastre emoționale, de siguranța voastră. Este o perioadă în care ai nevoie de mai multă apropiere, mai multă înțelegere, mai mult
sprijin din partea partenerului. Sunteți voi așa mai sensibilicoși. Cei singurei. Cei singurei sunt șanse să apară o conexiune emoțională sau o persoană din trecut. Este o lună în care voi vă puteți simți mai vulnerabili, dar și mai deschiși către ideea asta de a te apropia mai real, mai mult de cineva. Și acum, haideți să vedem, am terminat cu partea astrologică, așa pe scurt, v-am spus câteva lucruri, zic eu, interesante, importante, voi decideți cât de importante și interesante vi s-au părut. Prima săptămână din iunie avem toiagul. Fii atent la sănătatea ta. Poate și tocmai această senzație de vulnerabilitate vine și din cauza unor mici probleme poate pe care organismul încearcă să-ți transmită niște semnale. Fiți atenți la semnalele pe care vi le dă corpul vostru. Că e vorba de dureri de picioare, de mijloc, de, în general, tot ce ține de la mijloc în jos. Da? Fiți un pic atenți și răspundeți la semnalele pe care vi le dă propriul organism. Cea de-a doua săptămână avem fluturașul, o schimbare către bine. Înseamnă că nu este mare problemă, dar totuși, știți cum e, că e mai bine să o iei din pripă. Cert este că în a doua săptămână veți avea o schimbare benefică pentru voi. Cea de-a treia săptămână vine cu gongul, un eveniment excitant, un eveniment care vă va emoționa foarte mult. Și cea de-a patra săptămână vine cu un sfat din partea unei persoane înțelepte, de care ar fi bine să ascultați. Haideți să vedem și care este energia generală pentru voi, dragilor, din Rac în luna iunie. Energia generală. Care este energia generală pentru dragii mei din o energie de libertate. Nu știu de ce am impresia că sunt două. Da. O energie de libertate, ia uitați-vă, sunt una după alta. Libertate și împlinire. Dragii mei, este o lună în care voi puteți să vă exprimați liberi, fără să fiți reținuți de nimic, fără să vă limitați, fără să vă mai gândiți, aoleu, dar ce o spune celălalt. Voi vă alegeți direcția, voi vreți mai multă libertate, nu mai vreți să vă ancorați în tot felul de reguli și mai ales dacă nu sunt ale voastre sau în tipare care nu le-ați impus voi și care nu vă reprezintă. Vă dați seama că nu trăiți decât pentru a-i mulțumi pe ceilalți sau și pe ceilalți. Simțiți nevoia de explorare, simțiți nevoia să ieșiți din rutină, să vă construiți propriul mod de viață, iar această libertate a voastră care vă poate inspira și asta chiar poate să vă construiască și relații sănătoase care să vă susțină. Și vă face să vă simțiți cu împlinirea, vă face să vă simțiți împliniți, să manifestați în viața voastră ceea ce pentru voi este important, să vă îndreptați atenția către ceea ce va aduce vouă bucurie, ceea ce va aduce vouă acea energie pozitivă de a trăi prezentul, de a fi deschiși, de a simți bucurie, de a iubi profund. Așa că este un moment de asemenea pentru cei care își doresc un copilaș. Luna iunie este un moment foarte favorabil pentru cei care vor să aibă un copil, procreerea unui copil iară. O energie bună, revoluționară, un pic rebelă, dar bună.
Și am văzut și din punct de vedere astrologic, începeți să vă gândiți un pic mai mult la voi. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Rac în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Un răspuns care să știți că o să-l, pe partea muncii, că mai am de scos, pe partea muncii, aș spune că sunteți intrați așa la începutul lunii cel puțin, într-o fază în care așteptați un rezultat. Așteptați un rezultat vizibil. De ce? Pentru că vreți să colaborați, poate un răspuns de colaborare, poate un parteneriat, cineva care v-a promis, Domnule, te ajută să te extinzi, mai ales dacă aveți propria afacere. Totuși acest răspuns se lasă un pic așteptat cu acest doi de bâte. Se lasă un pic așteptat și doiul de bâte e ca și cum te-ar da în regres. Imaginați-vă un atlet care participă la o cursă și ați văzut că îi se pune într-o anumită poziție când se dă startul decât pornesc. Imaginați-vă că voi stați în poziția aia și stați și omul ăla nu mai pornește startul și în loc când vezi că nu-l mai dă, te ridici în picioare și revii în poziția de drept, ca să spunem așa. Cam așa o să se întâmple, ceva de genul ăsta, metaforic vorbind, în așa fel încât să vă formați o idee. De ce? Pentru că avem acest doi de bâte. Și doiul de bâte vorbește mult de momentul în care voi veți analiza din nou acest lucru, această așteptare, acest răspuns, această promisiune. Veți lua o decizie, ca să spunem așa, nu știu, posibil să fie vorba de două colaborări. Să fie vorba de două colaborări. Vor apărea întârzieri, să știți. Vor apărea întârzieri și posibil chiar și anumite conflicte cu colegi, cu superiori, cu colaboratori, cu asociați. De ce? Poate pentru că ceva se întâmplă. Ori că ați dat, nu sunt bani, ori lipsa banilor, ori lipsa transparenței, ori e ceva aici care nu vă place și veți acționa în consecință. Veți acționa în consecință, chiar dacă vă simțiți poate frustrați, lipsiți de speranță, totuși bine ar fi să nu vă lăsați copleșiți și să nu renunțați prea ușor. Va trebui să vă adaptați la anumite lucruri care nu o să vă placă. Știți cum e, că degeaba voi sunteți construiți dintr-un anumit aluat, nu toată lumea e la fel, din păcate. Dar aici veți fi dezamăgiți de o promisiune, o colaborare care nu se urcă, apar tot felul de blocaje și nu se poate, sau cel puțin nu în această lună poate, apar niște întârzieri. De bați pasul pe loc, ca să spunem așa, ori pur și simplu persoane care nu-și țin cuvântul sau nu sunt total transparente. Pe partea bănuților, să știți că vine o schimbare ca lumea vine, da, și să știți că are legătură cu zodiile de foc, Berbecleu Săgetător și cu un posibil conflict. Poate să fie un conflict la modul propriu cu acest personaj
Acest personaj, dacă nu este o energie dintr-o zodie de foc, puteți fi și voi, mai ales dacă aveți un ascendent în zodii de foc. Dar ce îmi spune mie acest rege de bâte? Vorbește de faptul că pe partea banilor poate fi destul de riscant să vă bazați decât pe impulsul vostru, pe curajul vostru și să ignorați și să spuneți, lasă-mă că îmi dai eu seama. Nu trebuie să ignorați detaliile, mai ales când e vorba de bani. Nu ignorați detaliile și mai ales concentrați-vă, cum să spun eu, nu doar pe imaginea de ansamblu. Căutați în spatele imaginii de ansamblu. De ce spun acest lucru? Avem un 5 de bâte. Cum am mai spus, poate să fie un conflict vizibil sau poate să fie un conflict în interiorul vostru. Acest 5 de bâte îmi vorbește de posibil situații care să ceară rapiditate, să ceară strategie pentru a obține o sumă de bani, un profit, o licitație, o ofertă, pentru a trece peste o anumită concurență. Dar, cum am mai spus, impulsivitatea nu este, cum să zic eu, aliatul vostru foarte bun în ceea ce privește banii, pentru că puteți face greșeli sau puteți intra în situații conflictuale în care nu vă faceți calculele cum trebuie. Da? Intrați în niște bătălii, să spunem așa, financiare inutile sau în niște dispute pe teme bănești care involuntar vor duce la această... Adică dacă lucrurile scapă de sub control și vor scăpa de sub controlul vostru cu o roată destinului, atunci veniturile pot fluctua, mai ales dacă nu există un plan stabil. Și puteți cheltui poate prea repede, fără să vă gândiți la ce va fi mai târziu. Deci puteți pierde niște sume de bani tocmai din cauza impulsivității. Haideți să mergem mai departe, să vedem pe parte relațională. Pe partea relațională, cei care sunt formați un cuplu, avem Marea Preoteasă Luna cu zodia Pești și un 2 de cupe. Dragilor dragi, este foarte interesant aici. Marea Preoteasă, pe partea asta relației, îmi spune că voi sunteți foarte atenți la ce spune partenerul vostru, partenera voastră. Îl ascultați, simțiți, nu doar ce vă spune. Aveți anumite momente și în care discuțiile voastre chiar sunt sincere, mai ales când discutați despre cuplul vostru, despre relația voastră, despre ce planuri în comun vreți să vă faceți, despre ce nevoi aveți fiecare. Și lucrul ăsta va face să treceți peste anumite neclarități. Va face să treceți peste acele situații mai complicate, mai cu suspiciune între voi. Există poate momente în care unii dintre voi simțiți, da, dacă mi-ascunde ceva, da, dacă mi-ascunde lucruri, da, dacă mi-ascunde emoții. Și atunci apare această gelozie un pic ieșită din tipare și apare această neîncredere bazată pe tot felul de presupuneri, pe interpretări greșite, că lasă că l-am văzut eu sau am văzut-o eu cum s-a comportat. Da? Și lucrurile astea vă induc în eroare, dar din ce văd eu aici, cu 2 de cupe, primează iubirea, primează ceea ce simțiți unul față de celălalt, iar ceea ce voi aparent nu spuneți de fapt,
veți afla pe parcurs. Aveți abilitatea să-l descoaseți pe celălalt într-o manieră foarte fină și să vă limpeziți toate aceste presupuneri și toate aceste scenarii în așa fel încât la voi, pe planul ăsta sentimental, în cuplu cu acest doi de cupe, relația devine armonioasă și începe să apară respectul, sprijinul reciproc, gesturile de afecțiune, niște compromisuri echilibrate, da? Și o comunicare sinceră. Iar relația voastră chiar se poate consolida și mai bine. Pentru cei singurei, voi, dragii de voi, la voi aveți un lucru important în această lună. Zodia Vărsător. Zodia Vărsător poate vă spune ceva. Ce pot eu să vă spun este că voi începeți să credeți din nou în dragoste. E adevărat că ați avut tot felul de experiențe dificile, poate ați întâlnit anumite persoane care v-au făcut nu tocmai viața roz, dar ce mă intrigă pe mine aici, faptul că voi veți fi totuși atenți la un detaliu important, va duce la un 5 de spade. Veți intra într-un, ca să zic așa, într-o situație conflictuală, dar care pe voi vă va ajuta să vedeți un adevăr. Un adevăr, dar nu neapărat de cineva nou din viața voastră, ci de cineva din trecut. Voi în această lună, prin simplu fapt că veți fi foarte atenți, foarte concentrați, poate mai mult pe dezvoltarea voastră personală sau profesională, adică să vă stabilizați voi. Lucrul ăsta va atrage involuntar anumite conflicte. Dar ce puteți voi câștiga din conflictele astea? Un adevăr. Un adevăr vis-a-vis de o relație din trecutul vostru, de o persoană din trecutul vostru. Vi se va răspunde la o grămadă de întrebări. Chiar dacă vei simți dezamăgire vis-a-vis de această relație trecută, vei învăța o lecție importantă. Vei învăța o lecție importantă și poate că nu vei mai repeta niște lucruri pe care le-ați făcut în trecut. Haideți să vedem și care este mesajul spiritual pentru voi, dragilor, din RAC. Pentru luna iunie, care este mesajul pentru dragii mei din RAC? Și fiți atenți aici. Ce mesaj? Deci toate au mers așa în tandem. Spune așa, este timpul să lași grijile să te conducă. Despre viitorul tău și tot ceea ce va veni, fii entuziast vis-a-vis de propriul tău viitor și de tot ce va urma să vină. Această energie și emoție se va întoarce la tine cu cel mai mic efort din partea ta, un happy ending, da, un sfârșit fericit, poate și va fi al tău. Crede în acest lucru. Este de fapt un îndemn de a nu te mai îngropa în trecut, de a încerca să te eliberezi de grijile astea care și stresul ăsta poate vis-a-vis de situație, vis-a-vis de viața în general de cotidian, să te conducă. Pentru că
ai această energie, acea emoție care se va întoarce la tine și care te va ajuta cu un pic de efort și un pic de persistență pe care trebuie să o pui și tu din partea ta, ca viața ta să aibă o întorsătură mult mai fericită și ceea ce trebuie să ajungă bun la voi chiar să ajungă. E de ajuns de multe ori să credem acest lucru. Este de fapt un îndemn de a gândi pozitiv. Vorba mamei mele, săraca Dumnezeu să o odihnească, când eram mică, mama nu dădea răului, nu făcea lucrul ăsta, dar ne spunea de multe ori: de ce să-l chemi pe la rău când poți să-l chemi pe la bun? Care e diferența? Că până la urmă sunt niște cuvinte, e vorba de credință. De ce crezi? Credeți și simțiți pozitiv, dragilor. De fapt, cred că așa per total, cam asta ar fi mesajul. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele generale așa pentru luna iunie. Cu siguranță o să ne vedem și la lecturile săptămânale. Dar până atunci, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și, desigur, trebuie să vă urez la mulți ani celor care își vor celebra, începând cu 21 iunie, zilele de naștere în această primă lună de vară. Așa că la mulți ani fiți fericiți, sănătoși, bucuroși și gândiți pozitiv. Până data viitoare, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.